Ce faci, puiul mami? Hai treziră că trebuie să te duci la școală. Hai treziră, puiul mami. Tu, mami, lasă-mă să mai dorm, că mi-e foarte somn, te rog. Bine, hai că te mai las să dorm. Somn frumos. Tu, puiul mami, nu te mai trezești, că e ora 9, nu te mai duci la școală. Da, lasă, stai acolo, dorm liniștită, nu te mai trezești, stai acolo, stai acolo. Somn frumos. Ce copil frumos, da? Trezire! Te duc la școală! Nu este vacanță! Trezire! Mama, te rog, lasă-mă să dorm! Hai, nu sta, nu ești în vacanță! Bine, dar să nu mă bați! Hai, că poate dau pe sucur! Hai, mișcă bucile! Hai! Așa se face viorarea de dimineață, nu ca alte.